Bună seara, salutare! Cu voi Mario X Vlogs. O mică prezentare la trotineta JRHT16 2025. Un portbagaj pe spate, LED-uri și reglabilă, motor de 8 kW. Așa, cu aproape jumătate de baterie. Prinde, cât prinde la ora asta, așa un pic. Las că mă descurc imediat. Faruri puternice, semnalizare. Ia, semnalizare stânga și dreapta. Așa. Claxon. Și acum să văd că se prinde la oră. Eu cel mai mult am prins cu ea 59. Este așa. Deci cu 3%. 56. Cel cu jumătate de baterie, teoretic. Frâne foarte bune, pliabilă, foarte lată, portbagaj foarte bun. E perfect pentru cei care vreau o trotinetă bună și ieftină. Rupea ce lumină. E prea bună trotineta asta pentru banii care e. Vine cu două chei, accelerație manșon. Și acum o scurtă, gen foarte scurtă, când zic foarte scurtă, mă refer o tură. Acum aia. Ce nu prea am baterii nici la telefon, nici la trotinete și cam noapte. Hai să vedem ce bate. Bate de rupe.